Vezi, nu dă așa, o gură și îl închis. Așa, mai avut atâta bucate de cârnați și fii atent cât cârnați a pus în tocană. Așa ne câtă bucățică, ala l-am băgat înapoi și am tăiat așa. Da și eu ca feliuță. Subțiri. Să dai un pic gust. Ce? Să nu pun deloc nimic, știi, să fac simplu. Aoleu! Până la urmă să mai îmi pun un pic de cârnați. M-am gândit eu. Am tăiat așa feliuță. O să luăm, știi, că nu e ca zgârcit. Eu așa o fac, când i-am zis eu că Dar nu e așa o bună. fac. Și cu mămăliga am mâncat vină. Asta. Uite, nu ce bună e. Dați mult tu cartofi. Gustoși, nu? Și le dus numai ăștia de acasă. Dar nu te supăra. Nu mi supărat. Ia. Deci ăștia, da, au gust, dar și aia zice de la Rareș care am avut, dar ăsta găsit chiar că au gust acasă. Și-s bun. Băghi. O să scăte unde e. Și la depozit, până la depozit eu ți rămâi. Da, mă, dacă e în gro normal că lasă de mergi și în saculeți, normal că ți-l dă... Am de tank, nu și la sel gros. Dacă ai cantitatea mai mare, ai prețul mai mic. Dacă ai numai moderată, e prețul mai mare. Așa la grăuri. Totdeauna a fost așa, nu numai acum. Wow! Într-o vreme la Selgros nu au fost trecuți nici TVA-ul la produs, am trecut TVA-urile. Că... Știi, că de-aia când ajungea la casă, era, cred că îi punea TVA-ul, știi, la casă. Angro așa e. Deci la Angro ai scris produsul fără TVA care a la producători. Și când merg la casă din asta, pe factură îți spune că dau 19% TVA-ul la fiecare produsă. Dar nu te supăra. Cine nu te supăra? Dar era pus pe etichetă, preț fără TVA. Preț? Oamenii știu, citești ce trebuie. Iar Putea să prețurile un pic mai mari acum că au pus TVA-ul la rapte. wow! Au. Apare din casă, să vezi tu că e Da, alb. păi și sunt întunecă vreme, cred că de-aia toată lumea suntem așa pe... ca pe altă lume. La lucru cu casă sunt probabil. Traus! E mare ce se da telefonul să scrie la ei numărul de telefon aici și radio. Seara. Că trebuie să fie. Să nu se pună înapoi în pat să culce. Hai. Squash! Se trimite internet, știi? Că dacă merge la școală și are de... Are testat. Nu, numai 30 de lei. Am făcut cu suplimentar. Știi? Pe tir! Mâine e joi. Mâine e joi. Mâine. Doi bine. Mâine îl duc la școliță. Joi vine 1. Nu. Sâmbătă vine, căști luni, marți, și 2. Da, eu luni. Wow! Mă duc în locul colegii. Poate să fac probleme. Ia.
Deci colega, eu mă duc pe liberul ei și eu joi și vinerea când sunt liberă, săptămâna viitoare, mă duc eu în loc cu ei și e liber. N-am ce face Ce Crina. faci, că pe prea mult, îți vin sărbătorile și în asta, între sărbători, Pentru că am lăsat așa, știi, și am putut să mă înțeleg cu ea. între sărbători vezi tu că lucrăm numai registraturile, știi? Și pentru bună asta, și ce faci până în ianuarie întâi? Nu venea mai să le las, că eu nu mi-e liber, că i-am zis. Că ieri când am văzut că nu se rezolvă, i-am sunat-o pe femeie că ăștia închidau. Am zis că uite așa, zic că sunt care, că mi-am încătat regulile ce am de făcut. Și poți tu să rămâi, să vii tu luni și marți, ca să nu te încurc. Și tu, zic, când ai nevoie, vin și eu. Vai, Maria, dar chiar îmi prinde bine, zice mie, să rămân eu joi, când îți eu înălțătă și liberă tu, să mă legi pe mine, că te-ar am vrut eu să spun. Nu, zic, atunci e ok, e bine atunci. Nu. Atunci mă legi tu pe mine luni și marți și eu te las pe tine Joi și vineri sau cum ai scris asta? joi și vineri. Așa trebuie să știu. Că ți-am zis că am mers pe programul ăla lung. Wow! Nu știu, am anunțat-o și pe doamna șefă, care ne face, știi, Apoi, bună, normal că trebuie anunțat și șeful Apoi, până da. la schimbarea, știi că... Bă, dacă voi două v-ați înțeles așa, că aveți Pe nevoie, să aibă nu? om la lucru. că Noi noi- să veniți la lucru. Și zice, nu, eu am făcut un schimb cu ei, zic, nu știu, că domnul Pentru că așa Ioan- trebuie, nu? Că pe tine te pontează pe tine, am cât mere ea și când mere ea în locul tău, te pontează pe tine, știi, ca să nu încurce Ia. programul, știi, de aia nu trebuie Da, anunțat dacă ați vorbit șeful. amândouă și v-ați înțeles, e bine. Dacă ați vrea, are 10 ore nevoie doamna luni, nu știu, că ai nevoie de stături. Ca să nu vă încurcați, atunci veniți așa, deci nu v-ați rămâne doamna Că Maria. trebuie să știe că vă pontează, știi, că poate ponta pe libere, știi, că Nu ești te la lucru pe libere și invers. Pe tine, nu te pontează pe Puteam tine. să vorbesc și cu aia la altă, știi, cu Ileana Meta. Dar nu știu din cum, femeie. Nu, da, dacă femeia o țără betiguță și în asta nu ești, Și beteagă rău. nu ești în bază, știi. Și beteagă și... Păi, dar nu știi când îi se poate face rău, chiar pe liberul, când trebuie să meargă în locul tău. Am unui bai, că atâta vreme tu Făceam cât liber, ai... Crina, făceam liber cu ea, da. Atâta vreme tu cât ți-ai anunțat Tu șeful știi și că tu mie nu mi-a venit aprobat? acolo schimbul doi? Nu, pe eu ce-ți spun, Tu dar știi că când dea banii el rămâne acasă, mai aveam un an neune așa, când la banii, la revedere serviciu. femeia, dacă e și mai beteguță și mai în asta și... Și pe Crina. Iar când e data de 10, de bani, Nu știi care e treaba. și n-am auzit eu, am auzit Beutura e beutură și serviciu tu servici, că și eu am mai din pușcat altă pentru parte. am festival și pentru aia serviciu mi-a fost auzit. Și mare lucru să servici. nu... Așa portează din câte nu. Că o vine la mine de două ori și mă întreba doamna Ramona astăzi. Nu te-a sunat Ileana, că deja era 2 ceasul, ora 2. Nu.